Salutare toată lumea, numele este Răzvan și astăzi facem un nou videoclip de Minecraft pe telefon. M-am apucat și eu să fac o mapă de Minecraft și să fac nu știu câte sezoane. Să numim mapa YouTube. Așa, îi dăm create. Ne-a dat, ne-a dat. Bun, avem pe aici niște copaci. Da. Avem o câmpie. Deci o să spawneze aici. În primul rând, hai să luăm lemn. Dacă auziți ceva care pomnește soba. Și m-am zis să mă apuc și eu de asta de Minecraft să fac. O să fac o căsuță, o să mă duc la mine și o să-mi dați voi în comentarii niște idei dacă vreți. O să fac videoclip aproape în fiecare zi. Să punem un crafting table aici. Facem un târnăcup. Mergem să luăm piatră. Cam așa. Știi ceva? Să fac așa. Și uite, am dat de piatră. 15 bucăți de piatră. Vorbesc eu un pic mai încet așa, dar n-are nimica. 10, 11, 12, 13, 14 și 15. Și mergem sus. Ne facem mai în primul rând un topor, o sabie și un târnăcop. Toporul luăm lemn. Videoclipul ăsta o să fie de 10 minute sau 6, ca o să fie un video informativ. Pentru un coleg de-a meu, Mario, care s-a abonat la mine și sper să vă abonați și voi. Lemn, așa, o să trebuiască să ne facem și o fermă și luăm toți copacii ăștia de aici. Luăm asta. Nu chiar toți copacii. Să văd cât am și ne facem o căbănuță aici și atât o să fie cu videoclipul ăsta. Adică o să mai fac ceva. Nu o să fie prea mult că am un pic de treabă. Facem și niște uși. Chest. Acum luăm asta. Facem și niște băieți și mergem încoace. Trebuiască să ne ducem să explorăm și peșterile astea. Uite o aici. Mai trebuie o aici. Să avem. Da, și asta, așa, la lună. Mai trebuie o oaie. Uite-le acolo. Și niște vaci. Să fac și o fermă de vaci. Mai câte animale. Am dat noi. Hai să omor totuși pe asta. Să omor vacile. La o văcuță. Așa. Carne. 7 carne. E bun. O să fac eu o căbănuță mică. Opa, s-a greșit. Eu pe asta o pun aici. Scuzați dacă suflu microfon sau o să audă mai încet. Trebuie să găsesc altceva de filmat, că mobize nu depășit. Sau e cam prost la mobize. Așa. Punem așa. Opa.
Luăm asta de aici. Să facem așa. În primul rând facem așa. Așa și așa. Am lopată, așa că o să săp așa. Facem podeaua. Așa, și trebuie un pic de piatră. De unde iau eu piatră? Nu mai am mâncare. Mă duc așa în pământ. Mai iau puțină piatră de aici. Mai repede. Deci v-am spus, video cu asta fac pentru un coleg pe nume Mario. Băgăm crafting table-ul ăsta aici, facem un furnal. Băgăm asta aici. Vedem că ne tacă foame. Facem un pat, punem aici și un chest aici. Punem toate lucrurile în chest. Punem așa. Ce spune și o să iau eu skin. Dar nu știu când. Ce căneță. Dă lemnul, mândile. Pun un pic pauză. Am revenit. Dacă ați auzit ceva o voce așa, era sora mea. M-a chemat la masă. Deci, o să termin acoperișul și o să închei acest episod. Să iau asta de aici. Punem tot în chest. Așa. Stai așa. Păi cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!